Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cum să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu, cum să folosim practic cuvântul lui Dumnezeu ca o sabie. Am vrut zilele care au trecut să arăt prin exemple concrete, practice și aș vrea să-ți spun că dacă ce am împărtășit despre acest principiu că lucruri spirituale pe pământ se sprijină pe lucruri fizice pentru a se manifesta. Dacă este un lucru nou sau cel puțin am abordat un aspect nou legat de acest principiu, te încurajez să mai ascult cele două proteine dinainte de asta. De ce? Pentru că anumite lucruri avem nevoie să le ascultăm de mai multe ori, ca să le înțelegem la un nivel mai adânc. V-am mai spus asta, sunt predici care am auzit de 10 de ori. Dar când zic de 10 de ori, efectiv, cunosc predici care am auzit de peste 20 de ori. Bineînțeles, nu într-o zi. De-a lungul lunilor, sunt mesaje care le-am ascultat iar și iar și iar. De ce? Pentru că când le ascultăm, ziceam, nu, această abordare, lucrul ăsta e un pic, e cam nou pentru mine. Aș vrea să le înțeleg mai bine. Și ascult iar și iar și iar și se face așa o lumină. Acest principiu este foarte important. Și nu numai pentru a se apropia de cuvânt, dar și când ne rugăm, e important să înțelegem că, până la urmă, fiecare gest, fiecare cuvânt, fiecare lucru care îl facem, ar trebui să poarte un impact spiritual. Mai ales când vorbim de cuvânt, când vorbim de rugăciune. Deci, modul cum ne apropiem este foarte important. Biblia nu este doar o carte care ne spune despre ce Dumnezeu a făcut pentru Israel sau în Noul Testament ce a făcut Domnul Iisus pentru noi. Efectiv, Biblia este spirituală. Doar că cea fizică care o vezi e doar umbra, versiunea unei realitate spirituale numit Cuvântul lui Dumnezeu, care nu este decât Domnul Iisus. Cum să ne apropiem de Scriptură? Cu această percepție. Această carte, ceea ce citesc, trebuie, la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, să mă conducă să-L cunosc mai bine și chiar să mă întâlnesc cu Domnul Iisus Hristos. Asta este scopul, să ni se deschide ochii și să-L vedem și să ne întâlnim cu El. Acum, azi dimineața, aș vrea să împărtășesc, pentru că întrebarea era cum facem asta practic. Aș vrea să împărtășesc ceva practic, anumite, cum să spun, lucruri practice, cum putem să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu și chiar să o folosim ca o sabie. Pentru că ca să putem folosi cuvântul lui Dumnezeu ca o sabie, revin la textul care îl citisem despre David. David a renunțat la sabia și la armura lui Saul pentru că nu era obișnuit cu ea. Și a renunțat. Dacă vrem să folosim cuvântul lui Dumnezeu ca o sabie, trebuie să fim obișnuit cu cuvântul lui Dumnezeu.
Obișnuit în sensul că nu trebuie să ne fie străin. Trebuie să fie o carte care o știm, o înțelegem. Trebuie să existe, deși sunt foarte multe lucruri, dar trebuie să existe anumite lucruri care le înțelegem cu claritate și foarte precis. Pentru că altfel nu putem folosi ca o sabie. Dacă nu cunoaștem Scriptura. Dar nu doar partea ei exterioară. Dar dacă descoperim și partea ei interioară. Partea ei ascunsă. Și aici avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu să ne deschidă ochii și minte. Dar aș vrea să citesc un text din Psalm, care este foarte cunoscut. Psalmul 119, versetul 11, care spune așa. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. La versetul 18. Deschidem ochii, tot din acela Psalm 119, deschidem ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale. Ca asta să se întâmple, trebuie să ai un timp care este pus deoparte special pentru Scriptură. Nu poți să iei o frimitură aici, o frimitură aici, din când în când, și apoi să te aștepți să cunoști Scriptura. Nu. Trebuie să ai un timp deoparte consacrat la citirea Scripturii. Și când zic citirea, studierea, meditarea și așa mai departe. Dar trebuie să existe un timp. Deci primul lucru practic, acordă timp Scripturii. E bine să ai un program unde spui, ok, ziua am acest timp. Știu că suntem solicitat stânga-dreapta de multe, unii chiar sunt foarte ocupați, dar chiar și atunci, decât deloc, mai bine chiar și un sfert de oră să stai cu Biblia decât deloc. Dacă poți să stai o jumătate de oră și mai bine. Dar decât deloc, mai bine chiar 10 minute, decât deloc. Trebuie să acorzi timp Scripturii. Trebuie să existe un moment unde tu știi că asta e momentul în care citesc Biblia. Dar nu numai atât. Și după ce ai terminat să citești Biblia, trebuie să avem, chiar după ce am citit, să rămână ceva în inima noastră. La ce mă refer? Să putem medita după ce am citit la cele care am citit. În timpul zilei sunt multe momente unde, chiar dacă nu ești într-un loc special citind Scriptura, ai posibilitate să te gândești la ce ai citit. Să pui anumite întrebări. E un exercițiu bun. De multe ori, la început nu vei neapărat, cum să zic, vedea beneficiul, dar repede o să-ți dai seama că făcând acest lucru, când îți pui întrebări, când stai să te mai gândești la ce ai citit așa, timp ce te gândești, timp ce pui întrebări, la un moment dat,
vin anumite răspunsuri. Trebuie acordat timp Scripturii. Și al doilea verset care l-am citit, psalmistul zice, deschide-mi ochi ca să văd lucrurile minunate ale legii tale. Deci, psalmistul era conștient că are cuvântul lui Dumnezeu, dar în cuvântul lui Dumnezeu sunt lucruri minunate. Nu există om care nu-i place lucruri minunate. Nu. Chiar și Irod, când l-a chemat pe Iisus, a zis, ok, vreau să te văd făcând câteva minuni. Pentru că și oamenii răi le place lucruri minunate. N-a crezut în Iisus, dar măcar zicea, omul ăsta face minuni, adică lucruri minunate. Zice, aș vrea să văd. Nu există om care nu-i place lucruri minunate. Și pagani vor lucruri minunate. Deci, dacă poți să ajungi la această realitate, că există în Scriptura, textul, de exemplu, dacă poți să știi că Noe face o arcă și scapă de potop, dar dacă știi că în această istorisire există lucruri minunate, vei sta și o să mai citești și o să te rogi și o să zici, Doamne, deschide-mi ochii. Așa citesc eu Scriptura. Așa meditez eu. Zic, Doamne, deschide-mi ochii. De obicei, când citesc Scriptura, am învățat și știu, ok, Glenn ai citit, dar ai înțeles anumite lucruri, dar mă interesează ce n-ai înțeles. Mă interesează partea ascunsă. Și acolo încep să meditez și să sap. Pentru că știu că există lucruri minunate. Deci, un alt lucru practic, deci primul lucru, trebuie să acordăm timpul Scripturii. Un alt lucru foarte practic, trebuie să fim conștient, indiferent de cât de deștept suntem. După ce am citit, n-am înțeles. Sau am înțeles foarte puțin. Și aici vine atitudine, Doamne, deschide-mi ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale. Și cu această atitudine, Doamne, deschide-mi ochii. Este o atitudine, este un mod de a fi. Nu e un lucru care faci doar din când în când. Pentru mine e modul cu care mă apropie de Scriptură. Am citesc, dar știu, n-ai înțeles. Ok, hai să vedem ce n-ai înțeles. Sau n-ai văzut anumite lucruri, hai să vedem ce nu ai văzut. Automat această atitudine mă face să descoper mai mult. Foarte diferit de atitudine care o aveam înainte, citeam și ziceam, am înțeles, super. Nu. Acum am altceva, zic, nu. Există lucruri minunate aici, care nu pot să le văd fără ajutorul lui Dumnezeu. Această atitudine te va ajuta foarte mult în a te apropia de Scriptură. Adică, în a te apropia în partea adâncă a Scripturii. Da? Ok. Pentru azi dimineață o să ne oprim aici. Dar două lucruri practice, foarte important, care ți-am împărtășit pentru a se apropia de Scriptură. Cu ajutorul lui Dumnezeu, mâine aș vrea să văd totuși un alt aspect. Când, deși unii vor să se apropie de Scriptură, au dorință, dar nu reușesc. Și uneori nu este doar o problemă de lipsă de disciplină, dar o problemă mai adâncă. Și cu ajutorul lui Dumnezeu, poate mâine reușim să vorbim despre asta.
Tată Ceresc, mulțumesc pentru această dimineață, mulțumesc pentru cuvântul Tău. Avem nevoie de el. Este o candela la picioarele noastre. Dar pentru asta avem nevoie să acordăm timp și să ne apropiem cu atitudine corectă, în sensul că sunt multe lucruri minunate care trebuie să îți cerem să ne deschizi ochi ca să le vedem. Mă rog pentru fratele meu, pentru sora mea, dă la fiecare putere de a citi, de a medita, de a adânci, de a acorda timp Scripturii și de a avea această atitudine a inimii unde înțelegem că n-am înțeles sau că n-am înțeles întru totul. Tată, îți mulțumesc în numele lui Iisus. Amin.